Pentru culturile din județul Gorj, precipitațiile au avut un efect benefic. Precipitațiile din ultima perioadă au salvat culturile de porumbi? Da, fiindcă au venit ploile. Numai porumbii? Porumbii și lucerna și toată agricultura. Au salvat, au salvat, a fost foarte bine. Numai tot, toate agricultura în general? Da, da, tot. A dat ploaie și la grâu, s-a făcut și grâu, fac și porumbii. La noi n-a fost api. Puneam eu porumb, n-a fost api. Și arată bine porumbii, ne merge da, bine. Da. Chiar dacă agricultorii gorjeni sunt optimiști în ceea ce privește culturile din județul Gorj, specialiștii de la Direcția pentru Agricultură și Dezvoltare Rurală Gorj sunt de altă părere. Avem o suprafață de 57.000 de hectare de porumb, dar din păcate avem un dăunător care a fost introdus în România prin 2004. Este vorba de Diabrotica virgifera virgifera, viermele vestigare rădăcinilor de porumb, care vor produce probabil pagube în județul Gorj. Reprezentanții de ADR îi avertizează pe agricultori că pentru a salva culturile de porumb împotriva dăunătorilor trebuie să folosească substanțe numai după ce se consultă cu un specialist.